Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Dor de Cântec, numai aici, la Tradiție și Sănătate. Așa cum de altfel v-am obișnuit, în fiecare săptămână, la fiecare sfârșit de săptămână, aducem în fața dumneavoastră, dragi telespectatori, interpreți cunoscuți, dar și tineri interpreți ai cântecului popular românesc. Este misiunea noastră, zicem noi, obligația noastră de a vă aduce acești interpreți pentru a-i asculta, dar, în același timp, de a asculta și povești de viață. Pentru că nu e așa, și interpreții, ca și noi de altfel, avem viața noastră privată, viața noastră particulară. Vom pătrunde, așadar, dragi telespectatori, în sufletul interpretului, în măsura în care bunul simț ne va permite, în așa fel încât să nu deranjăm cu întrebările noastre. Pentru că viața personală trebuie să rămână totuși viața personală a interpretului. Ne propunem așadar să împletim cântecul cu lucruri frumoase pe care dumneavoastră în fiecare ediție ale emisiunii noastre le ascultați. Astăzi facem un popas în Oltenia, un popas muzical pe meleaguri oltenești. Avem în platou aici pentru dumneavoastră și lângă dumneavoastră un tânăr interpret pe care eu îl apreciez foarte mult, căruia de mai multe ori i-am prezis un viitor strălucit în cariera aceasta a cântecului popular. Un interpret care are un clas plăcut, un timbru aparte, un interpret cu o tehnică vocală bine studiată, un interpret cu o pronunție, o articulație, o impostație, așa cum îi stă bine unui tânăr care se prezintă în fața dumneavoastră și care vrea să vă cucerească sufletele prin cântecele pe care le prezintă. Este un interpret ambițios, un interpret care în scurta lui perioadă pe acest râm al cântecului popular a reușit să culeagă simpatia, bineînțeles, și aprecierea unor specialiști în domeniul folcloristicii. Este un interpret care, pe lângă faptul că oferă cu drag cântecele și prin vocea lui frumoasă cu care Dumnezeu l-a înzestrat, este în același timp și un bun coleg de-al nostru, al jurnaliștilor, fiind realizatorul unei emisiuni de folclor la un post de televiziune. Cred că l-am creionat așa în linii mari, dragi telespectatori, pe invitatul meu și tocmai de aceea cred că v-am și stârnit curiozitatea de a afla despre cine este vorba. Este vorba așadar de Alexandru Pătrașcu, pe care dați-mi voie să îl salut în numele dumneavoastră și să-i spun bine a venit aici la Dor de Cântec. Bună ziua, Alex! Bună ziua, domnule Mircea Pelea, și mulțumesc din suflet pentru invitație. Să știți că încă de la începutul discuției noastre, cu toată sinceritatea vă spun că nu am uitat, dar n-am mai fost de mult pe un scaun în care să fiu eu întrebat, să fiu eu răscolit. Asta pentru că prin prisma meseriei mele, așa cum și dumneavoastră o aveți, ne-am obișnuit să întrebăm artiștii și să vorbim cu ei, mai puțin vorbim noi. Vă mulțumesc din suflet că mi-ați dat ocazia la această televiziune. Televiziune apreciată de oamenii simpli, de oamenii frumoși, oamenii care iubesc frumosul, așa cum și noi suntem. Mi-ați dat ocazia să vin și să vă spun că vă apreciez și să vă mai mărturisesc, iată emoțiile, chiar așa mă copleșesc, că mi-ați făcut și îmi faceți o zi frumoasă astăzi. Eu sper, Alex, ca ziua de astăzi să fie o zi frumoasă pentru tine ca și invitat al meu în această căsuță a cântecului popular, Tradiție și Sănătate, și în același timp să fie o zi frumoasă pe care să o oferim tuturor telespectatorilor noștri, indiferent de condițiile meteorologice, o zi frumoasă, spuneam, prin cântecele pe care Alexandru Pătrașcu vi le va aduce, dragi telespectatori, în minutele următoare, în cadrul acestei ediții a emisiunii noastre. Cântece frumoase, cântece care
cu un filon care se ridică și pătrunde frumos acolo unde trebuie, acolo în sufletele dumneavoastră. Vă veți convinge, dragi telespectatori, de acuratețea cântecelor și de originalitatea interpretării, pentru că nu e așa. Un interpret se remarcă prin originalitate, în primul rând, dar și prin frumusețea versurilor, a mesajului pe care el dorește să îl transmită prin cântec dumneavoastră, celor care iubiți, prețuiți și apreciați cântecul popular adevărat. Vom depăna așadar și povești de viață și vom împleti aceste povești de viață cu cântecul. Alexandru Pătrașcu, ești născut în București? Sunt născut. Dar părinții tăi sunt de la țară, din Ghimpații de Giurgiu. Exact, da? Exact. Cum se face că un tânăr născut în București, în plin centru capitalei, cum se spune, buricul târgului, buricul capitalei, abordează folclorul? Că e mai greu. Se spune că tinerii născuți la orașe nu prea sunt legați de folclor, ceea ce nu este întotdeauna adevărat. Eu sunt olteanul la ce aparțin Pietrei Bucureștiului, așa mi-a semnat un articol o jurnalistă, o colegă de-a noastră de la Craiova, și mă bucur să vă spun că tot eu sunt artistul care am fost adoptat de olteni și nu mai îmi place să cred asta. Dacă mă întrebați de unde dragostea pentru cântecul popular, nu aș putea să vă spun, pentru că... Aș vrea să încep, Alex, cu copilăria ta. Ți-ai petrecut-o în București, copilăria? Sau și la Ghimpați, în Giurgiu? Mai ales la țară. La țară, sigur că da. Și acolo vreau să vă spun că... și până să vă spun asta, vreau să fac să subliniez un lucru. Nu fac parte din rândul tinerilor sau artiștilor sau cum vreți dumneavoastră să-i spuneți, care folosesc clișeul ăsta, când de mic am făcut... De la 3 ani, de la 2 ani. Mi se pare ceva așa absurd. Și am să vă spun cum am descoperit și muzica populară. Dar da, cea mai frumoasă parte a vieții, care sunt convins că o să rămână, pentru că nu vreau să vorbesc... Este copilăria, crescut, este copilăria de la țară. Vreau să vă spun o treabă foarte amuzantă. Am fost, după ce s-a prăpădit și bunica mea, nu prea a mai fost așa des cum mergeam înainte. Ea era rădăcina. Ea, rădăcina, și chiar va rămâne în sufletul meu rădăcina spirituală pentru totdeauna. Vreau să vă spun că am fost astă toamnă, ultima dată, la țară, într-o zi călduroasă, tata oricum stă mai mult pe acolo și am motive să merg când am timp, și am încercat să merg de sculț, cum mergeam eu odată, nu mai pot. Am încercat să merg de sculț prin curte, pe unde mă duc eu, cum mergeam și cum am crescut. Copil fiind, da, sigur că nu. Nu mai. Mă înțepa orice, mă zgâria orice. Și atunci mi-am dat seama că am depășit o etapă. Acele erau tălpile copilăriei. Exact. Care suportau și pietrele, și suportau și mărăcini, ghimpii, exact, da, exact. Urzicile și tot ce mai era pe acolo care... Nu, și atunci, chiar atunci mi-am dat seama că s-a dus o etapă. Că te-ai rupt de sat. Exact, exact. Este o ruptură. Dar totuși, ruptura aceasta nu este o ruptură definitivă, pentru că ești legat de sat prin însăși cântecul popular pe care îl cânți. Iată, legătura există. Te-ai rupt de sat în sensul că bunica nu mai este și ea era pilonul, ea era rădăcina familiei. Ea a fost îngerul meu păzitor, să știți, și exact. Nu mă fere să o spun, nu am de ce. Nu știu dacă ar fi bine să spun asta, dar o spun. A fost singurul om care eu am simțit că m-a iubit cu adevărat. Singurul om. Da, deci legătura cu satul există prin însăși cântecul popular pe care tu îl interpretezi. Deci nu putem vorbi de o ruptură în niciun caz. Toate petrecerile mele care le fac și cu prieteni, prefer să merg în afara Bucureștiului. Fie la curte, am prieteni la Iepurești, la Bragadiru, toată zona Elfovului și nu numai, chiar și în Giurgiu. Acolo îmi place să merg. Nu sunt adeptul petrecerii de oraș, deși sunt un băiat de oraș, de București. Am o relație specială cu oamenii de la țară și cu viața de la țară special. Deci te atrage, încă satul este pentru tine, nu? Acel loc și acum locul copilăriei, chiar dacă nu mai ești copil. Dacă v-aș povesti ceva, o să înțelegeți, cred că cel mai mult dumneavoastră, pentru că dumneavoastră sunteți un artist. Nu știu dacă vi se întâmplă des când mergeți la țară, nu în provincie, la țară, e cel mai frumos, să vă opriți în dreptul unei case care
Acum e părăsită și să stați un sfert de oră mai să vă uitați la ea. Mie mi se Da, întâmplă, o să imagine, știți. da, o imagine. Mie mi se întâmplă să merg, cum mai spun prieteni, mergi de nebună. Unde te duci, mă, de nebun singur încolo? E, am eu relația mea cu mine însămi și acolo mi găsesc eu liniște. Și nu e de mirare Deja că plec. imaginea aceasta unei case părăsite este o imagine care nu-ți dă o stare de bine. Nu-mi dă o stare de bine, Pentru dar că sunt aducerea aminte, inspirație. Aducerea aminte, da. Exact. Eu văd casa aia părăsită care chiar și acum am în față, cum o știam de copil. Cu grădină, cu Și în flori, casa cu... aceea nu mai este nimeni. Nu mai este nimeni, da. Da. Nu sunt nostalgic, nu sunt un om dramatic, dar să știți că s-a întâmplat să plec de multe ori pe poartă nervos, cum suntem. Ca o fântână, Alex, ca o fântână părăsită, în sensul că din acea fântână, acea fântână nu mai are acel filon, acel izvor exact. Care o alimenta. Și după plimbarea mea așa în singurătatea pământului și singurătatea mea, m-am întors cu cântec. Îi spun mama, vezi că plec, sunt nervos, nu știu ce, și când m-am întors cu un cântec nou. Așa am creat eu toate cântecele și chiar sunt creațiile mele. Nu poate să vină nimeni să spună că ăla e cântecul meu sau e textul meu, nu. Iar în mare parte ce am creat, o să sune la laudă, dar nu sună. Da, am e bine un să prieten spunem foarte lucruri bun pe la, nume, sigur că da. Am un prieten foarte bun la Tel Aviv și mi-a făcut un reportaj într-un ziar, într-o revistă, de fapt o am și eu acasă, și a spus că Alexandru Pătrașcu, românul ce cântă dragostea ca nimeni altul. Nu este o laudă, este o realizare pentru Da, mine. Vom asculta și noi, dragi prieteni, în această ediție a emisiunii și câteva cântece de dragoste aduse aici cu drag de Alexandru Pătrașcu. Ba mai mult, veți avea ocazia, dragi telespectatori, dumneavoastră care urmăriți postul nostru de televiziune, să ascultați și alte cântece care nu vor fi în această emisiune, pentru că Alexandru Pătrașcu a venit astăzi cu tolba plină de melodii pe care le-a lăsat aici în serverul nostru și pe care dumneavoastră le veți putea asculta și reasculta în perioada următoare, numai aici la Dor de Cântec, la TSTV. Alexandru, eu pentru că mie îmi place întotdeauna să împletesc, așa cum am spus telespectatorilor, în mod armonios și frumos cântecul cu povești de viață, aș propune ca în minutele următoare, dragi telespectatori, să facem o mică pauză în discuție și să lăsăm să vorbească cântecul. Nu-i așa?
să mor și odată. Și am inima păcată, c-am cântat la bun și rău, chiar și la dușmanul meu, chiar și la dușmanul meu. Discuția noastră și aș vrea să te întreb care a fost începutul, când s-a întâmplat debutul tău artistic și unde? Când și unde? Domnule Pelea, câți ani au trecut de atunci? Ești încă tânăr, ai 25 de ani, nu? 25 de ani. Da, uite că știu și vârsta ta, 25 de ani. Când s-a întâmplat debutul, Alex? Vreau să vă spun că dragostea, până să ajung la răspuns, permiteți-mi o scurtă paranteză ca să și se înțeleagă. Se leagă între ele. Dragostea pentru cântecul popular, și chiar recunosc asta, mi-am format-o singur. Eu am început să fiu din ce în ce mai interesat, eu am început să-mi cumpăr casete, eu am început să mi-adun materiale care îmi făceau mie bine, să urmăresc emisiunile, să nu am fost niciodată și nici acum, care pot spune că am niște realizări la anii mei, nici acum nu am fost băiețelul sau
copilul dus de mânuță de mama, de tata să facă ceva. Nu. Eu am fost singur și am cunoscut-o și pe Maria Ciobanu. Maria Ciobanu, care al cărui glas și prezență mi-a dat, pentru că știți dumneavoastră, dacă nu-ți place și omul, nu e complet. Da, ei, pentru mine femeia asta a fost trimisă de Dumnezeu. O compatibilitate, ca să spun exact, așa. Da? Exact. Eu am cunoscut-o singur și să trec peste povestea care am mai spus-o și în alte emisiuni, cum am cunoscut-o. Vreau să vă spun că după ce ani de zile m-a purtat cu dumneavoastră prin mașină, pe la anunți, pe la spectacole, eu îi spusesem că vreau să cânt și deja începuse urecheala așa, hai încă o dată, eu nu înțelegeam, pentru că dacă nu aveam studii muzicale, nu aveam de unde să înțeleg ce îmi spune dumneavoastră mie, vezi că e fals, cântă mai sus, mai jos, schimbă tonul, când îmi spunea asta, mă termina definitiv. Ei, și după vreo 2 ani de purtat așa, pe toate drumurile țării am fost cu dumneavoastră, eram în data de 8 septembrie 2006, de Sfânta Marie Mică. Exact, la Galați. La o prietenă admiratoare a dumneai, ce o invitase să cânte, tot Maria o chema, la onomastică, ce aniversat doamna acolo. În timp ce cânta, și acum țin minte ideea, că nu știam ce face și eram, dar nu mă așteptam. Nu s-a oprit. Dar ai copiat toate mișcările, nu? Atent la orice. Nu. Ca și pe scenă ai copiat foarte multe lucruri de la dânsa. Da, dânsa. Pentru că mișcare, ținută scenică, prezență. Primul lucru în mașină când plecam de undeva, mă întreba cum a fost. Și vreau să vă spun că am fost printre puținii copii, că eram un copil, care accepta să-i spun orice. Deci nu o deranja. Nu, pentru că insist, de multe ori m-a invitat, hai mamă la mine să mâncăm ceva, că diseară mergem la nu știu ce nuntă. Și bineînțeles că se îmbrăca cum o ruga Alexandru. Mi-aducea mie aminte de nu știu ce cămașă, care o știam după nu știu ce placă, sau după nu știu ce coafiură, care o știam de la nu știu ce filmare. Și spunea, că hai mamă, lasă că le iau pastea, că mă îmbrac mai ușor cu ele, că mi-e greu. Da, așa este. Vă rog eu, nu, pe alea la alte. Aole, și se ducea sărăcuța, așa cu ținte în cameră, trebuia să urce la etaj, în dormitorul dumneai, la etaj, și răscolea până găsea ce vroiam eu. Da, așa este, dragi telespectatori, am cunoscut-o și eu pe doamna Maria Ciobanu, i-am luat un interviu cu ceva ani în urmă, când locuia pe strada General Dona, aproape de Gara de Nord, și a fost la dânsa acasă, într-adevăr un om deosebit, nu mă refer numai la partea artistică, mă refer la omul om, adică un om deosebit care întotdeauna știe să primească, știe să aprecieze și să respecte pe cei din jur. Este un om care respectă pe toată lumea, un om care nu are niciun fel de, știu, aere pe care și le mai arogă unii dintre artiști. Sper să nu fiu răutăcios, dar doamna Maria Ciobanu rămâne într-adevăr o emblemă a muzicii populare românești și un model de caracter deosebit. Așadar, iată. Și iertați-mă, ca să revin la discuție, tot cântând o văd deodată și ții minte și acum ce cânta, spune-mi nici adevărat, era cu o orchestră foarte bine, cu țambal, nu cu orgă, țambal, bas, acordeon, chitară, viori. Deci nu cântă cu orgă, nu cântă cu orchestră cu orgă, poate în alte la evenimente. Dar acolo chiar era ceva pregătit, că vine Maria Ciobanu foarte frumos. Și o văd că se întoarce cu spatele la public. Și se duce la băiatul de la sunet și mai cere un microfon. Pentru tine? Da, dar eu nu vreau să fiți în locul meu vreodată uitându-vă țintă și să transpirați dintr-o dată. Și luat prin surprindere. Da, pentru că nu te așteptai. Dar în mașină tot drumul nu mi-a zis, vezi că te pun să cânt sau ceva, da. Nimic. Și a oprit, a făcut semn așa cum la băieți, a oprit. Și acum ții minte vorbele. Și îmi pare că am filmarea, dar într-o ediție viitoare vă aduc. Cum a spus, că doamnelor și domnilor, permiteți-mi acum copilașul meu, e timpul să ia și el aripi, că l-am urecheat destul, să-l pun să și cânte acum în fața dumneavoastră. Lumea m-a aplaudat, nu știu ce. Și vă dați seama că ce chestia, m-am dus lentănase în fața acolo și până la urmă mi-a zis, uite, nu cânt singur, cânt cu mine de data asta. Și îmi dă așa microfonul la parte și zic, ce piesă vrei să cântăm? Și zic, ascultam eu în perioada aia foarte mult un duet care l-avea cu Ion Dolnescu, S-a pus luna cireșar. S-a pus luna cireșar. Da, o să revenim, da, nu scap de proba noastră, da? Sigur că da, revenim acolo la proba de foc. Și am cântat-o în duet. Deci o explozie de bucurie pe oamenii, ceea ce n-am pomenit. Eu mă așteptam ca în mașină să mă ia în brațe, să mă pupe, să vai de mine ce ai făcut, n-a făcut nimeni. Și tot drumul
M-am moștruluit. Că ai falsat acolo, că trebuia mai sus, că de ce n-ai fost atent, că lasă-le încolo de emoții, că nu știu ce. O muștruluială benefică Foarte benefică și o și spun la toată binevenită. lumea. Și nu dau sfaturi la profesori, deși aș putea că am terminat etnologie, antropologie și folclor, nu, să nu ghideze tinerii care văd că nu au plecare. Alex, pentru că Iertați-mă, nu să nu-i ghideze, nu le tăia aripile, nu asta am vrut să spun, dar, sau mai bine zis cu părinții, să nu-i forțeze ceva ce o ce să-i nu le place, ce nu dezamăgească le mai place, târziu da. și nu-i place. Alex, pentru că doamna Maria Ciobanu te-a muștrului, cum spui tu, Exact. dar o muștruială benefică și necesară, eu n-am să te muștruluiesc sub nicio formă, n-am să-l muștruluiesc, dragi telespectatori, pe Alex, sub nicio formă aici în direct, poate după aceea, după ce terminăm emisiunea, Exact, da. dar am să-l pun să cânte, pentru că dumneavoastră mai așteptați încă două piese aduse cu drag aici de Alexandru Pătrașcu. Așadar, vă invit, dragi prieteni, să ascultăm piesele Bate un vânt rece de toamnă și Dragostea noastră de o vară, Alexandru Pătrașcu. Rece de toamnă și mi-e dor de tine, mama. Bate vântul și se duce la tine când îi mai ajunge. Bate un vânt rece de toamnă și mi-e dor de tine, mama. Bate vântul și se duce la tine când sunt 2 ani și mai bine de când am dat pe la tine. Și mi-e dor, măicuță, tare de-a ta caldă îmbrățișare. Că mi-e dor, măicuță, tare de-a ta caldă îmbrățișare. Că sunt 2 ani și mai bine de când am dat pe la făceam rău, spune-i tot băiatul meu. Și cu asta drept răsplată, te-am lăsat plângând în poartă. Făceam bine, făceam rău, spune-i tot băiatul meu. Și cu asta drept răsplată, te-am lăsat plângând în poartă. Ta de părinte, când cu lacrimile-n barbă îmi spuse-și măicuță dragă. Stau mai că mi-aduc aminte povața ta de părinte,
mergi, măicuță dragă. Mergi, mamă, cu Dumnezeu, că El te oferi de rău. Că nu am altul pe lume, măcar tu s-o duci mai bine. Cânt, mamă, din depărtare, să-ți alin durerea mare. Un cântec cu suferință pentru tine, măiculiță. Dragostea noastră de o vară s-a risipit ca un fum. Și ce-a fost frumos odată am lăsat mândruțo-n drum. Dragostea noastră de o vară s-a risipit ca un fum. Și ce-a fost frumos odată am lăsat mândruțo-n drum. Alăuă, alăuă, firar cea sub blestemat. Alăuă, alăuă, că-am iubit de prima dată. Sub blestemat, alău, alău, că-am iubit de prima dată. Și de atunci seară de seară visez ochii tăi căprui. Ce mi dădeai mândră mie, acum îi dai nu știu cui. Și de atunci seară de seară visez ochii tăi căprui. Ce mi dădeai mândră mie, acum îi dai nu știu cui. Alău, alău, firar cea sub blestemat. Alău, alău, că-am iubit de prima dată. Alău, alău, firar cea sub blestemat. Alău, alău, de prima dată. Nu știu cine-o fi de vină, că noi doi ne-am despărțit. Ori lumea că ne-a vorbit, sau poate noi am greșit. Nu știu cine-o fi de vină, că noi doi ne-am despărțit. Ori lumea că ne-a vorbit, sau poate noi am greșit. Alău, alău, firar cea sub blestemat. Alău, alău, că-am iubit de prima dată. Alău, alău, firar cea sub blestemat. Alău, alău, când după vorbe ne-am luat. Iată, Alex, am mai ascultat încă două piese, piese de dragoste, piese foarte frumoase, cu un mesaj ușor de ajuns acolo unde trebuie. Subînțeles. Subînțeles. Cine este creatorul versurilor? Eu am făcut la tot discul poeziile, de fapt niște poezii populare puse pe cântec. Prima piesă, Bate un vânece de toamnă, am făcut-o imediat după ce s-a prăpădit bunica mea. Nu e foarte tragic, dar chiar a fost așa un fior ce m-a trecut, iar dragostea noastră de o vară a fost o dragoste de o vară. Da, mai ai tu un cântec, știi, care îmi place mie foarte mult, dar are o durată mai mare. Într-adevăr, dacă m-am gândit mândru să-ți scriu. Să-ți cânt, cred, da. Să-ți cânt, da. Mă gândesc că l-ai lăsat aici în colegilor mei, da. Va fi difuzat. Dragi telespectatori, dacă doamna Maria Ciobanu l-a muștruit frumos pe Alexandru Pătrașcu de mai multe ori și bine a făcut, poate într-o zi vom avea pe doamna Maria Ciobanu chiar aici. Și atunci o să mă mărturulească, să știți, că nici acum Alexandru Pătrașcu, lângă dumneavoastră, dragi telespectatori. Alex, să trecem mai departe și vreau să spui ce pregătești în continuare. Vreau să vă spun că... Ca să ne încadrăm în timp. Exact, vreau să vă spun că mă ocup în continuare de realizarea emisiunilor mele. Și cred că a sosit timpul să mă ocup din ce în ce mai mult și de mine.
Pe data de 27, dacă nu mă înșel, aprilie sau 22, nu mai știu exact, la Teatrul Lipscan voi avea un spectacol foarte frumos. Nu este un spectacol aniversar, dar este un spectacol unde eu sunt cap de afiș. Fosta Rapsodie Română. Fosta Rapsodie Română, da. Pentru cei care nu și știu. Vă rog să-mi permiteți de acum să vă ofer o invitație. După emisiunea am să vă ofer o invitație. Și m-aș ruga ca în prefața CD-ului pe care îl pregătesc cu Orchestra Lăutarii de la Chișinău și cu maestrul Nicolae Botgros, pentru că tot așa am niște piese foarte multe și frumoase, sper eu frumoase, simt nevoia de și mai perfect, și mai perfect. Și până la urmă mă opri Orchestra Lăutarii să-mi scrieți prefața CD-ului. Cu mare drag, iată, am și eu o obligație, o rugăminte pe care o urez cu mare drag, să pot face o prezentare a noului CD al colegului meu, Alexandru Pătrașcu, cu drag, și vreau să îi spun lui Alexandru Pătrașcu, dragi telespectatori și dumneavoastră implicit, că acum două săptămâni m-am aflat la Chișinău, invitat fiind de către Televiziunea Națională Moldova 1, la un grandios spectacol care a avut loc acolo. Numai ei știu să facă, exact. Extraordinar spectacol care a avut loc acolo, cu ocazia împlinirea 50 de ani de când Orchestra Mugurel s-a înființat în Republica Moldova, de când dirijorul Ion Dascăl conduce această, 30 de ani de când conduce această orchestră, și în aceea zi a fost și ziua de naștere a domniei sale, 65 de ani, și cu acest prilej l-am întâlnit și ne-am salutat și cu domnul Nicolae Botgros acolo la Chișinău, care a venit să felicite alături de nume mari ale Republicii Moldova în domeniul folclorului. Au fost acolo invitați cântăreți deosebiți din Republica Moldova, au fost acolo reprezentanții ai autorităților locale, au fost în sală ministrul culturii, vicepremierul Republicii Moldova și alte personalități politice și culturale din țara vecină și frații noștri de peste Prut. Iată, Alexandru ne pregătește o surpriză cu orchestra Nicolae Botgros. Sperăm ca și dumneavoastră aici la TSTV să aveți ocazia să vizionăm acel material pe care invitatul meu, Alexandru Pătrașcu, îl pregătește în lunile care urmează. Alexandru, pentru că eu tot vorbeam de cântec, ce spui să mai dăm drumul la încă două piese, nu? Cu mare drag. Sigur că da. Așadar, dragi telespectatori, să ascultăm o piesă care, una din piesele care mie îmi place foarte mult, sper și dumneavoastră, piesa Sub strașina casei mele și piesa Hora tinereții, interpretate firește de Alexandru Pătrașcu. Strașina casei mele e un cuib de rândunele, e un cuib de rândunele. Toată ziua ciripesc să le vezi cum se iubesc, mă, numai eu mă perpelez, măicuță. Duc mamă și ard în foc, că nu am avut noroc, că nu am avut noroc, măicuță. Ce cintea împărțit, a greșit la cântărit, a greșit la cântărit, măi. La unii prea mult le-a dat, la mine s-a terminat, mă, la mine s-a terminat, măicuță. N-am avut noroc de mic și nici acum că-s voinic, și nici acum că-s voinic, măicuță. Cine n-are noroc, n-are decât
când naște până moare, de când naște până moare. Că norocul arză-l focul, nu răsare în tot locul, nu răsare în tot locul, maică. El răsare lângă drum și nu-l are omul bun, și nu-l are omul bun, măicuță. Măicuță. Azi e zi de sărbătoare, mândrulița mea, se adună micu mare și joacă hora. Azi e zi de sărbătoare, mândrulița mea, se adună micu mare și joacă hora. Hora tinereții, ora dragostei, ce ne-a împreunat mândroșii pe noi. Hora tinereții, ora dragostei, ce ne-a împreunat mândroșii pe noi. Asta-i horă legănată de la Dăbule, horă mare boierească, horă de Olteni. Asta-i horă legănată de la Dăbule, horă mare boierească, horă de Olteni. Hai băieți și fete, hai nu stați pe loc, jocul nostru de altă dată ne duce noroc. Hai băieți și fete, hai nu stați pe loc, jocul nostru de altă dată ne duce noroc. Cântați lăutar mai tare, azi cu voi mă-ntrec, cântați hora tinereții, de aici nu mai plec. Cântați lăutar mai tare, azi cu voi mă-ntrec, cântați hora tinereții, de aici nu mai plec. Hora tinereții, ora dragostei, ce ne-a împreunat mândroșii pe noi. Hora tinereții, ora dragostei, ce ne-a împreunat mândroșii pe noi. Alexandru, am ascultat și aceste două piese, foarte frumoase, tot așa substrat și la casele mele, un cântec de dragoste, în care cele două păsărele, personificate, bineînțeles, se iubesc, nu? Este... Cum ți-a venit ideea? O paralelă a vieții, exemplul păsărilor care se iubesc. Așa le vedem noi că se iubesc. Și amândouă ciripesc, da. Și amândouă ciripesc, numai eu mă perpelesc. Să nu ne perpelim, Alexandru Pătrașcu. Nu ne perpelim, domnule profesor. Chiar dacă timpul afectat acestei emisiuni se apropie, dragi telespectatori, de final, noi nu ne perpelim, nu avem motive să ne perpelim, ne simțim bine împreună cu dumneavoastră și cu siguranță și dumneavoastră cu noi și mai ales cu invitatul meu din această frumoasă zi. Așadar, nu ne perpelim și vrem să vă transmitem, dragi telespectatori, un gând, un mesaj, o vorbă de bine, ca să spun așa, ceva mai târziu, dar înainte de a vă transmite acest mesaj de final de emisiune, dragi telespectatori, aș vrea să îl ascultăm pe Alexandru Pătrașcu cântându-vă o strofă, sau poate chiar mai mult, dintr-o melodie care îi place lui foarte mult, dar aici, la dumneavoastră, aici în căsuța cântecului nostru, live. Te rog. Vreau să vă spun că am ascultat foarte des zilele astea o melodie la care țin mult și e prima și ultima dată care o s-o cânt. S-o ascultăm. Dor pribeac, de unde vii, măi, dorule, mă?
De mândruța mea ce știi, măi, dorule, măi, că-ai umblat cât ai umblat și te-ntorci tot supărat. Of, și te-ntorci tot supărat, măi. N-am știut că mi-ești dușman, că nu te așteptam un an. Of, dorule, măi, dorule, măi. Treci, dorule, de mă vezi, măi, dorule, măi. Cât mai sunt frunzele verzi, măi, dorule, măi. Dacă frunza îngălbenit, nu mai vine ce-am iubit. Of, dorule, măi, dorule, măi. Nici pe tine nu te aștept, mi-e lăsat o rană în piept. Of, dorule, măi, dorule, măi. Dragi telespectatori, înainte de a încheia această emisiune Dor de Cântec de astăzi, aș vrea să îl întreb pe Alexandru Pătrașcu, invitatul meu, cu cine a colaborat în ultima vreme. Am înțeles că are un foarte bun prieten cu care colaborează și cu care dorește să scoată un nou material muzical pe piață. Alex, despre cine și despre ce este vorba? Nelu Bădârcea este vinovatul pentru surpriza mea făcută dumneavoastră și telespectatorilor, sper. Să știți că meseria asta mi-a adus satisfacție enorme, mai ales din punct de vedere al oamenilor pe care i-am cunoscut, i-am întâlnit. Dar Nelu chiar face parte din prietenii care mi-au fost alături încă de la începuturile mele, pentru că așa a fost viața, să ne cunoaștem când eu abia debutam. Și vreau să vă spun că este un om deosebit, este un om de la care am avut ce învăța. Mă bucur mult că în sfârșit mi-a ascultat și mie ruga și s-a apucat de cântat. Dar peste toate să știți că îl respect ca om, ca prieten. El poate fi dovada cuvântul ăsta pătrunzător și foarte contestat, prieten, contestat de mulți. Eu pot spune că am găsit prietenia în Nelu și în foarte mulți alții, dar în această zi am vrut să îl aduc aici martor la procesul nostru frumos pe care l-am avut în această zi și vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru această frumoasă invitație. Nu știu când a trecut timpul, dar a fost un timp frumos. Nelu, îți mulțumesc că ai venit și îți mulțumesc pentru omul și prietenul care ești. Și eu mă bucur că viața mea te-a scos în cale atunci când erai încă un copil și de la început am spus că tu vei deveni un mare solist de muzică populară și nu m-am înșelat, pentru că Alexandru Pătrașcu, vreau să vă spun, în opinia mea, este una dintre cele mai frumoase voci bărbătești pe care le-a dat această generație. Eu, Alex, te felicit pentru tot ceea ce faci, știu că ești ambițios. Știi că și eu am fost alături de tine, dar și tu de mine. Vreau să pășim pe același drum și să mergem în continuare ca să arătăm lumii, pentru că putem să facem ceva în viața asta. Pentru că, scuze-mă, uite, vreau să spun celor de acasă și domnului Mircea Pelea în exclusivitate, pentru prietenia ce ne leagă și ne-a legat, o să facem și o piesă în duet. Eu mă bucur că ai acceptat și sper să fie un cântec frumos, un cântec ca între tată și fiu, pentru că ești ca și copilul meu, și să bucurăm lumea cu aceste melodii, pentru că știu că sunt mulți care ne doresc să ne vadă. Și pentru că Nelu Bădârcea a venit alături de Alexandru Pătrașcu astăzi în emisiune pentru a împărtăși aceste gânduri, te-aș ruga să lași telespectatorilor noștri aici în emisiune un cântec pe care să îl dedicăm, nu? Cu mare plăcere o să vă cânt și eu un cântec, pentru că ăsta e și scopul până la urmă, să cântăm și un cântec. Și încă o dată vă mulțumesc și dumneavoastră, îi mulțumesc și lui Alex că mi-este un prieten bun și sper să rămânem așa pe viitor și să arătăm lumii că suntem într-adevăr prieteni. Și vom veni și cu duetul. Și vom veni și cu duetul împreună, pentru că avem un text extraordinar de frumos și o orchestrație la fel de frumoasă făcută cu Doina Argeșului. Noi zilele din viață.
viață doar pe neiubi. Chiar dacă e în legea firii să îmbătrânim. Bate ceasul, vremea trece, pasăre în zbor și adună în amintire șirul clipelor. Bate ceasul, vremea trece așa cum e ea, când mai aspră, când mai bună și n-o poți schimba. Bate ceasul, vremea trece așa cum e ea, mai bună și n-o poți schimba. Bate ceasul, vremea trece, noi îmbătrânim, viața fuge, se petrece fără să oprim. Bate ceasul, toamna vieții te-a ajuns pe drum, bate ceasul, toamna vieții te-a ajuns pe drum, și comoara tinereții unde e acum. Bate ceasul, vremea trece și pe drumul ei, iar comoara mea din cântecle rămâne lor. Vremea trece și îmi lasă amintiri de dor. Nu ne temem dacă în lume am lăsat ceva, amintiri ori fapte bune ce ne vor urma. Spectatori, iată promisiuni care cu siguranță vor fi împlinite și îndeplinite. Am ascultat așadar și cântecul pe care Nelu Bădârcea l-a adus aici pentru dumneavoastră și pentru prietenul său Alexandru Pătrașcu. Aici se încheie emisiunea de astăzi, dragi telespectatori. Mulțumesc invitatului meu, Alexandru Pătrașcu, pentru prezența tonică și agreabilă din această emisiune. Îi mulțumesc și lui Nelu Bădârcea pentru prezență și, nu în ultimul rând, vă mulțumesc dumneavoastră, dragi prieteni, pentru atenția cu care ne-ați urmărit și vă dau întâlnire sâmbăta viitoare la aceeași emisiune Dor de Cântec și tot aici la Tradiție și Sănătate. Până atunci, multă sănătate și numai bine! Pe curând!